să poți lucra, n-aștepta departe să lucești. Credincios să fii în tot ce ți s-a încredințat, fii dar lumină unde ești, fii dar lumină unde ești, fii dar lumină unde ești. Poate cineva prin tine vine la Iisus, fii dar lumină unde ești. Poți să fii lumina oamenilor prin și prin el mereu să strălucești. Credincios să fii în tot ce ți s-a încredințat, Să faci, fii dar lumină unde ești, fii dar lumină unde ești, fii dar lumină unde ești. Poate cineva prin tine vine la Iisus, fii dar lumină unde ești. Pune darul tău acum în slujba Domnului, o și tu cuvântul să-l vestești. Ca o stea dimineții tu să strălucești, fii dar lumină unde ești, fii dar lumină unde ești, fii dar lumină unde ești. Poate cineva prin tine vine la Iisus, fii dar lumină unde ești, fii dar lumină unde ești, fii dar lumină unde ești. Poate cineva prin tine vine la Iisus, fii dar lumină, fii dar lumină, fii dar lumină unde ești. Astăzi vrem să aducem mulțumire celui care viața sa ne-a dat. Călăuzăm, tu ne-ai fost în orice vreme și pe brațele sfinte ne-ai purtat. Adorare, cinste, glorie celui care a dat totul și
Mai lângă tronul tău, sufletul meu se-avântă tot mereu prin orice greu. Lumina ta e far, mă-ndreaptă spre liman, mai lângă tronul tău, sufletul meu. Lumina ta e far, mă-ndreaptă spre liman, mai lângă tronul tău, sufletul meu. Oricât aș fi de rău, tu mă iubești, mă strângi la pieptul tău și mă-încălzești. Lumina ta e far, mă-ndreaptă spre liman, mai lângă tronul tău, sufletul meu. Amin. Sunt străin și călător în această lume. Casa mea e în ceruri sus, e la Dumnezeu. Peregrin mă simt ades, fără niciun nume. Dar eu știu că niciodată nu mă uită El. Îmi e de ajuns să știu că Tu ești cu mine. Îmi e de ajuns să știu că Tu mă iubești. Îmi e de ajuns să știu că îmi ești mântuire. Îmi e de ajuns să știu că în loc
Iisus, ești de partea mea, mă susții cu dreapta ta, veci biruitoare. De aceea zi de zi eu pot cânta așa. Îmi-e de ajuns să știu că Tu ești cu mine. Îmi-e de ajuns să știu că Tu mă iubești.
Există printre parabolele Domnului Isus o parabolă foarte cunoscută a Samaritanului milos. Și în această parabolă Iisus dă destul de multe detalii și specifică clar cine și ce erau personajele. Ne spune că este vorba despre un preot, ne spune că este vorba despre un levit, ne spune că este vorba despre un samaritan, însă nu spune nimic despre ce este și cine este victima. Oare de ce? În perioada respectivă, prin haină te deosebeai. Haina era o identitate. Haina îți spunea sau spunea celorlalți cine ești. De asta reușeau să cunoască prin piețe și prin locurile publice. Știau de cine să apropie, știau de cine să ferească, știau pe cine să-l ridice în slăvi și știau pe cine să-l dea la o parte. Haina conta foarte mult, iar Luca, când vorbește despre această parabolă a lui Iisus, spune 3 lucruri. Că pe acel om, tâlharii l-au dezbrăcat, i-au luat hainele, i-a luat tot ce avea și l-au bătut zdravă. Haina era o identitate în momentul respectiv. Muzica pentru noi astăzi, cred că este la fel, sau poate să fie la fel, o identitate, o carte de identitate. Prin muzică putem să arătăm altora cine sunt, sau prin muzică putem să vedem despre alții cine sunt. Prin muzică putem primi informații și putem oferi informații. Următoarele piese ne pot arăta despre cine suntem, ne pot spune cât de prețioși suntem în ochii lui Dumnezeu și ne poate da informații despre Cel care a salvat lumea. De aceea vom asculta încă 3 piese, La apa de viață, For Him, voi interpreta piesa aceasta. Ingrid Mihai va interpreta Până la mine Iisus și apoi a 3-a piesă, tot For Him, vor interpreta Sub a vieții grea povară. Atunci că vii vei cu mine prin zile de ieri și zile de mâine, împarți oricând pace din cer, căci Tu ai promis să așezi tronul Tău în inima mea. La apa de viață, Iisus te cheamă să vii, să stai lângă Domnul, acasă vei fi. El știe durerea, ruga ascunsă în noapte, căci în palmele Sale e sălbat pentru veci. Iisuse bun, primește-mi azi inima, fii bun Salvator și împlinire îți mulțumesc și mă închin, căci Tu ai promis să așezi tronul Tău în inima mea.
cheamă să vii, să stai lângă Domnul, acasă vei fi. El știe durerea, ruga ascunsă în noapte, căci în palmele sale ei să bat pentru veci. La apa de viață
am și istovit. Dar în clipa cea amară, Iisus cu harul Său m-a întâlnit. Cu mâna Lui cea bună, la dreptul Său m-a ridicat. Și într-o clipă atâta har și pace eu am aflat. Domnul m-a întâlnit pe cale și de atunci sunt fericit. El mă poartă cu durare, mă poartă speranțe în suflet mi-a înflorit. Cu mâna Lui cea bună, la dreptul Său m-a ridicat. Și într-o clipă atâta har și pace eu am aflat. Dintre toți cei care suntem aici și dintre toți pământenii care au trăit vreodată, au trecut vreodată pe acest pământ, cu doar câteva mici excepții, nu știm ce înseamnă paradisul. Nu știm ce înseamnă un loc perfect. Nu știm ce înseamnă lipsa durerii, suferinței și așa mai departe, pentru că nu am trăit-o. Noi imaginăm, dar nu știm cu exactitate ce înseamnă lucrul acesta. Se pare și se spune că locul care se apropie puțin de acest paradis este locul în care nu faci niciun efort pentru existența ta. Te dezvolți până când devine puțin neîncăpător. Și acel loc este burta mamei. Se pare că este locul care se apropie cel mai mult de un loc perfect care există vreodată în universul acesta. Așa că atunci când se naște un copil, prima respirație pe care o trage în piept este o durere teribilă, este prima durere teribilă, chiar traumatică, care îi pune în el dorința de a se întoarce într-un asemenea loc. Parcă avem în noi, cu siguranță, dorința de la Adam și Eva, dorința de un paradis pe care l-am pierdut, avem în noi o genă care ne spune în permanență că ceva am pierdut, un loc mult mai frumos și mai perfect, dar și acest timp petrecut în burta mamei noastre, la fel, intensifică sau aprinde, ațiță acea scânteie, acea flacără de dorință a unui loc perfect. Vreau să recit. Era să vă stric urechile dacă intonam. Vreau să recit o poezie care vine din această dorință umană, a unei ființe umane după un loc perfect. Mi-așa de dor, slăvitele împărat, de împărăția ta, cea glorioasă, și de cetatea sfântă, luminoasă, care coboară, împodobită din înalt, ca o mireasă. Mi-așa de dor de râul cristalin, cu apa vieții lină, curgătoare,
mi-e dor de zorile fermecătoare și de cetatea păcii cerului senin în sărbătoare. Mi-așa de dor să te aud șoptind, să îți aud ecoul sfânt al vocii tale, cu intonări de note triumfale, de trâmbiți răsunătoare de argint și de chimvale. Mi-așa de dor să aud, Iisuse, lângă mal, în zorii zilei, pașiți prin grădină, nu lângă sălcii ce suspină, ci dincolo de nori, la malul de cristal și de lumină. Mi-așa de dor de clipa când, pe al slavei nor, Iisuse, vei veni în înălțime ca să ne iei în zările senine. Mi-așa de dor, Iisuse, mi-așa de dor de tine. Aceasta este probabil trăirea umană, a unei ființe umane care își dorește ceva mai mult, care are informația că a fost mult mai bine și că poate să ajungă acolo. Următoarele două piese vor fi și ultimele în acest program, vor ațăța în noi, poate flacăra aceasta, de dorință după ceva mai mult, după ceva mai bun și poate va intensifica rugăciunile noastre ca acel moment să devină sau revină cât mai curând în viața noastră. De aceea se vor interpreta piesa Mă va ridica și Așteptăm marea zi. Furtună
Se pare că am ajuns la final, au obosit mai multe lucruri, până și aparatura, până și vocile, până poate și audiența. Am doar un ultim cuvânt, un ultim mesaj. Sunt câteva cuvinte care aparțin fratelui Aron Moldovan, pe care le spunea destul de des în predicele sale, în intervențiile sale, și le spunea în felul următor. Cerul va fi minunat, dar vor fi regrete în cer. În locul perfect vor fi regrete. Viața aceasta este o ocazie unică. La cei care vor ajunge în cer vor fi regrete, vor regreta că această ocazie unică nu au folosit-o. Vor ajunge acolo, dar vor regreta ocazia unică pe care au pierdut-o. Se pare că viața aceasta este unică și niciodată în universul acesta nu se va mai repeta. Viața pe care o trăiești nu o va mai repeta nici tu și nimeni altcineva vreodată. Așa că poate cuvântul cel mai potrivit este profită. Este mult prea scurtă ca să trăiești în hazard, de aceea scoate și caută esența. Și trăiește acele lucruri importante, acele lucruri valoroase, acele lucruri care îl reprezintă pe Dumnezeu. Și făcând așa, am convingerea că în jurul tău se vor schimba lucruri, viața ta poate fi deosebită, poate fi frumoasă și Iisus este Cel care promite mult mai mult decât atât. Am speranța și convingerea că toți cei care suntem aici, și nu numai, vom alege să trăim frumos în lumea aceasta și cred că dacă vrem să avem parte de paradis, va trebui să începem să-l construim aici și acum. Amin. Mulțumim pentru primire, mulțumim pentru atenția acordată, pentru timpul alocat și până ne vom revedea, Dumnezeu să fie Cel care să binecuvânteze viețile noastre.